Antinia Tasclisescu, un artist armână, reprezintă daima tu emisiile și tu spectacole armânești, tu care spune pirifania a portului și a cânticului armânescu. Doamna cânticului armânescu, Sirma Granzulea. Bună vă oară, teniesită armâname, juname și oamenii cam păilichie cam avansată, că nu știu cum zic armânește. Bine venit la este Hristusită adunare, Dumnezeu să nu cu noi azi, ziua pusimată. Ștora vă cântă două cântece de mele. Care sto molto? Oh, dați Johnny vine oa. Care sto molto, care sto molto.